Bine v-am regăsit! Astăzi mergem mai departe în povestea aerului curat și vedem cum se îmbină digitalizarea cu soluțiile tehnologice fără SF6 de care menționam în podcastul de data trecută. Am plăcerea de a avea din nou alături pe Laura, Alexandra și Cătălin, cei care văd rețele de medie tensiune moderne în proiecte reale în fiecare zi. De ce credeți că e momentul să adresăm și problema digitalizării când vine vorba de tranziția la tehnologiile fără SF6? Este important să adresăm și digitalizarea în momentul implementării soluțiilor SF6 Free, pentru că în realitate vorbim despre aceeași problemă, și anume modernizarea rețelelor de medie tensiune. Din punct de vedere al investiției, este mult mai eficient să investești într-o modernizare digitală în momentul în care o realizezi și pe cea tehnică decât ulterior. Și de asemenea, soluțiile SF6 Free reprezintă un pas în față în ceea ce privește sustenabilitatea, însă prin înlocuirea mediului de izolație, rețeaua rămâne la același nivel operațional în situația în care nu realizăm și digitalizarea. Am un SMR-set și aș vrea să-l integrez cu o SCADA. Pot să fac asta? Categoric da. Cuvântul la care mă gândesc este flexibilitate. Celulele SMR-set sunt echipate cu relee de protecție Schneider, dar pot să fie echipate și cu alte tipuri de relee de protecție. Schema clasică la care mă gândesc este SMR-set, releu de protecție opțional RTU, rețea Ethernet și serverul SCADA. Din punctul de vedere al siguranței, releele de protecție că comunică cu SCADA, poate să fie o SCADA Schneider sau o SCADA third party. Cuvântul la care mă gândesc este că suntem agnostici, astfel încât comunicăm prin protocoale industriale, cum ar fi IX61850, 104, Modbus TCP sau DNP3. Hai să vorbim concret despre o rețea de medie tensiune tradițională. Cum poate ajuta digitalizarea aici? O rețea de medie tensiune tradițională are, în general, vizibilitate redusă pe ceea ce înseamnă defect. Astfel, prin digitalizare, prin integrarea SCADA, prin integrare de relee, de protecție, poți să obții anumite date și să transformi mentenanța într-o mentenanță predictivă prin intermediul funcțiilor digitale. Poți să trimiți targetat echipa în teren și să acționeze punctual. Poate ne lovim încă de ideea asta că digitalizarea e un simplu bonus, dar poate ea cu adevărat să prevină o problemă serioasă? Când vorbim de sănătatea oamenilor, vorbim și de sănătatea echipamentelor, pentru că altfel cum am putea supraviețui. Și este esențial să folosim senzori de temperatură, de umiditate și protecție la arc, pentru că în felul ăsta prevenim uzura echipamentelor, creștem siguranța personalului, dar oferim și vizibilitate locală și suport echipei de mentenanță a spitalului. Hai să aprofundăm puțin combinația asta de SMR-set cu digitalizarea. Credeți că într-un proiect, migrarea la o astfel de soluție poate să facă diferența pentru un partener? Cred că poate aduce schimbări majore, pentru că digitalizarea nu mai e un subiect, ci e o necesitate acum. Este nevoie de digitalizare peste tot în instalațiile noastre. Referitor la ce a zis Laura, în contextul în care ne aflăm într-o situație în care personalul tehnic specializat a ieșit la pensie, există o penurie de oameni profesioniști, e absolut normal ca toate companiile, fie din mediul privat, fie din mediul public, să îmbătrâneze digitizarea. Hai să discutăm un pic și despre componenta financiară. Există un impact real în ceea ce privește costurile de mentenanță și timpul de intervenție? Cu monitorizare digitală 24/7 și alerte proactive, multe dintre intervenții sunt diagnosticate și prevăzute înainte de a fi o problemă reală. Timpul de răspuns este mult mai rapid datorită facilitării accesului la suport și totodată multe lucruri, pentru că le prevenim datorită alertelor, pot fi rezolvate de la distanță, ceea ce reduce o parte din costurile deplasărilor și cu personalul.
Totodată, durata de viață a echipamentelor crește, ceea ce reduce drastic investițiile majore. Aș vrea ca la următoarea întrebare să-mi răspundeți cu un singur cuvânt și de preferat să nu fie același. Din punctul vostru de vedere, care este cel mai mare avantaj al unei rețele de medie tensiune digitalizate și fără SF6? Siguranța, clar. Eficiența? Vizibilitate? Dacă ar fi să rezumăm acest episod, așa cum au spus-o și invitații mei, o rețea de medie tensiune digitalizată și fără SF6 înseamnă, fără doar și poate, siguranță, eficiență și vizibilitate. Și să nu ne uităm la digitalizare doar ca la un bonus, ci ca la un pas firesc în tehnologiile moderne. Laura, Alexandra, Cătălin, vă mulțumesc pentru încă o conversație foarte cuprinzătoare. Vă mulțumesc și vouă că ați rămas alături de noi și ne revedem curând cu alte topicuri de actualitate.